A fost o... De fapt, nu știu ce a fost, că eu nu... M-a pe cuvântul meu de onoare. Adică a fost o discuție care, vă, credeți-mă că am o vârstă și am văzut multe în viața mea. Sau... Așa, mi-închipui că nu a trecut așa. Și experiența din 2000 fac asta la nivel de copii și juniori. Am cea mai mare experiență din punctul meu de vedere. Și nu mi s-a dat să aud așa ceva și atunci am rămas așa un pic șocat și a făcut un pas înapoi în contextul în care eu tu mă știi bine, Costin, adică pe unde am fost mi-am dorit bine, pe unde am fost, la Rapid și la Dinamo. Dinamo, Rapid, Dinamo și tot așa. Da. Mi-am dorit performanță. Okay. Un club bine organizat, cu reguli, cu plan de dezvoltare, cu planificare pe tot anul, cu planificare profesională, cu antrenori licențiați pe categorie respective de vârstă. Așa. Și eu când am venit la Rapid, eu am spus că, domnule, îmi doresc performanță. Nimeni n-a avut încredere așa, adică îi vedeam cum... Păi, cum? N-au avut... V-au adus acolo, bănuiesc, aveau totuși încredere. M-au adus, dar... Dacă spui că m-a adus pe termen lung, iar nu e ok, că m-a adus decât un an. Dacă spun că am făcut asta pe termen scurt, iar... Dar a zis că v-a șocat ceva acum, da, a fost o discuție. Ce s-a întâmplat? După turneul de la Vâlcea... Turneul final, nu? Turneul final, da. Eu, pe grupele U17 și U19, în viziunea mea și în planul meu, care îl aplic la cluburile unde sunt angajat, este performanța supremă. Între 17 și 19 ani trebuie să fii cel mai bun. Ok, campion, pentru asta adică la vârsta respectivă. Campion. Sau eu mi-am propus titlul de campion la ambele grupe. Da. N-am reușit. Am pierdut la 11 metri, la U17 și la ceilalți am pierdut, am luat locul 3, de fapt. Da. Dar o semi-performanță, adică e ok. Toată lumea din club fericită și... cum era de așteptat, am avut discuții cu antrenorii. Dom'le, nu e în regulă, cum am pierdut meciul, ce s-a întâmplat, ce aia. Și a venit Vasile la mine și mi-a zis că, Gabi, că pui presiune pe antrenori, că... Maftei. Da. Pe mine nu mă interesează să ieși în campion național. Asta a fost toată discuția. La finalul turneului? De fapt, a doua, a treia zi când am venit. Ok. Gabi, vreau să vorbesc cu tine. Așa. Deci el pentru mine rămâne la fel, e prietenul meu bun de tot, adică nu o să mă dezic niciodată de el sau ce sentimentele mele profesionale față de el. Dar am considerat că nu suntem pe aceeași lungime de unde, eu îmi doresc altceva. Păi da, dar el n-a spus pleci, nu? Adică nici nu cred că avea puterea să spună, sau avea puterea. Bara, adică, are puterea, ce, să, ce... dar nu mi-a spus de mâine pleci sau nu știu, dar... Nu știu, mi-a sugerat așa că nu e bine să facem asta, că... Ok, asta poate că era o chestie care putea fi discutată sau nu? Exact, dar nu s-a discutat, aici e problema, nu? Dar nu, adică nici nu fac un caz pe tema respectivă, fiindcă... Pe mine m-a mirat plecarea, sincer, adică nu... Păi și pe mine, că în momentul când funcționează lucrurile și lumea este mulțumită de ceea ce facem, că nu am făcut eu, am făcut împreună cu stafful meu, că mi-am adus antrenori, majoritatea antrenorilor sunt aduși de mine, preparatorii fizici, antrenorii cu portarii. Mi-am adus antrenori care au făcut performanță și care îmi doresc să facă performanță în continuare și la Rapid. Okay. Dar numai că noi nu eram nici la 20% din ceea ce îmi doresc eu în momentul de față. Cu toate că lumea este foarte, foarte mulțumită și... Mi-am dat seama că ne mulțumim cu foarte puțin și parcă am făcut un pas în spate așa. Ah, ok. Se spunea că aici nu e Dinamo, e Rapid și alt... Adică nu e la nivelul... Nu. Eu, ba din potrivă, eu zic că Rapid este în primele trei cluburi din România din toate timpurile. Adică asta e părerea mea. Uh-huh. Adică eu știu ce am trăit la Rapid în 2003-2006. Adică Rapidul modern, cu performanțe, cu campionate câștigate, cupe, cu performanțele din... Europa League, cu UEFA Fantastici, unde au fost și ei, și Nico, și Vasile, foarte, foarte implicați și... Da, cam n-a fost, adică nici nu știu ce a fost, că pe cuvânt nici n-am explicație, adică la un moment dat mă gândeam, nici nu știu ce să spun. Dar credeți că Maftei a fost trimis de conducere să vă, cumva așa, mesagerul... Nu cred. Și atunci? Nu, sub nicio formă. A fost o discuție așa, spontană. Păi bun, și cum? Nu, eu cred că nu e ok să pui presiune. Și dumneavoastră ce a spus? Păi asta e viziunea mea despre fotbal. Ok, asta e viziunea și el a spus? Mea. Asta e filozofia mea. Dacă nu poți, nu mai lucrăm? Nimic. Sau? Cam așa ceva, nu... Ah. Că ar fi bine să... Să?
să fiecare să mergem pe drumul lui sau cam așa ceva. Ah, ok. Dar deci nu cumva a fost limpede. Nu cumva. a fost rău, adică bă, pleacă sau ai, că nu putea să spun, adică nici eu n-aș fi putut să iei. Dar a rămas foarte, foarte dezamăgit pe tema asta. Adică să existe un conflict că îți dorești performanța, eu nu n-am mai auzit, sincer să fiu, pe cuvânt. Adică, da, păi nu, asta mă miră. Poate că era altceva în spate și n-am spus nimic, spună, absolut sau nimic. Ceva. Deci relația mea cu Vasile Maftei și club impecabil. Deci de mult am mai avut un an așa, fără cursuri și frumos și așa, cu implicări sufletești și trăiri, că na, au fost meciuri și meciuri. Am participat la turnee la Barcelona cu grupele 2006-2007, unde am jucat și acolo semifinala cu Olympique Marseille, adică foarte, foarte, foarte ok din toate punctele de vedere. Erau antrenori care au fost aduși de dumneavoastră acolo? Toți, majoritatea. Vă temeți că ar putea și ei să plece la rândul lor după ce ați plecat dumneavoastră? Sau că vor fi îndepărtați din club? Nu cred că vor fi îndepărtați din club, fiindcă mi s-a sugerat să, în cazul în care relația mea cu clubul așa e pe, adică ne despărțim, da, chiar m-a rugat să vorbesc cu ei să rămână, că sunt antrenori foarte buni, sunt antrenori foarte competenți. Deci nu înțeleg, jur, eu nu văd. Păi dar nici eu. Deci, adică, spun, nu văd unde s-a întâmplat, adică ce păi nu s-a întâmplat nimic, aici e problema, că nu am ce să vă spun. Adică, da, nici măcar nu am, nu mai spun ce emulație să crească între suporteri, părinți, grupele de copii. Deci, ce e la Rapid e total atipic vis-a-vis de ce se întâmplă în altă parte. Adică, aveam noi, de exemplu, dacă jucăm cu cea mai mică grupă, dați-mi un exemplu, 2014 sau nu știu, 2013, așa, da. Păi e plin la stadion, cu steaguri pe gard, cu recuzite, cu adică e Rapid, e total altceva, adică sunt trup și suflet pentru club,